săraci oameni care vin la grătar au fugit toți, cred. Da, și după aia când au văzut că e și soarele, Au jurat în gândul lor de... mă scuzați, fetele. Nu zicem. N-avem chef de bătaia asta. Mă, doar mă mai bat așa cu bateria mea, dar ăla îți câștigi mereu. Da. Zic că o trecut fratele lui Ciupic. Zic că o trecut VRC-ul ăla. O trecut VRC-ul pe lângă tine. N-are Ciupic la număr, are Ciupic la număr VRC și a trecut unul. Chiar ce-ar fi să dau o palmă, că mâna nici n-are mașină, are frate cu mașină. Da, bine, bună întrebare. Nu știu ce mașină mai are. Ce bună. Eu știu ce mașină mai are. Nu, a avut Volkswagen Polo 1. Nu, după aia o avut Fiat. Și după aia nu mai știu. Da. A? Din când în când mă caută. Niciodată nu mă caută. Da. Bă, uite, putea să faci mult. Am uitat ea. Dacă n-am avut pe nimeni în față. Doare tare capul? Nu? E bun. La mine aici nu prea s-o simțe, dar în spate... Nu prea simte. În spate știu că se simte. Și mai ales la tine că e așa. Dar în general la volan nu simți, da. Și asta în mijlocul străzii. S-o găsit să-și lege. Ha?